1 Petru 2:24. El a purtat păcatele noastre în trupul său pe lemn, pentru ca noi, fiind morți față de păcate, să trăim pentru neprihănire. Prin rănile lui ați fost vindecați. Amin. Spune tare împreună cu mine, prin rănile lui am fost vindecat. Aleluia! Vreau să vă vorbesc în timpul care urmează despre schimbul de la cruce. Am putea să vorbim mult despre acest subiect, dar cer să fiu scurt, să avem timp să nu ne grăbim așa cum luăm parte la cina Domnului. Dar cât știu că a fost un schimb la cruce. Aleluia! Iisus a fost pedepsit ca noi să fim iertați. Iisus a fost rănit ca noi să fim vindecați. Glorie Lui. În Isaia 53, și apropo am auzit recent un evreu care a zis că Isaia 53 a fost scos din liturghiile iudaice evreiești, pentru că ziceau ei, dacă un iudeu, un evreu citește Isaia 53 sau chiar un musulman citește Isaia 53, va fi lămurit chiar din acest capitol că este doar vorba despre Iisus. Și au preferat să nu mai amintească asta. Deci este un cuvânt de o importanță și de o greutate extraordinară. Isaia 53, versetul 4 spune, totuși El suferințele noastre le-a purtat. Coli, boală în trup, v-am zis altă dată. Deci, El suferințele noastre, coli, boală în trup, le-a purtat și durerile, Macob. Deci și durerea și suferința. Și boala și durerea. A purtat-o, le-a luat asupra Lui. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Noi rătăceam cu toții ca niște oi, fiecare își vedea de drumul lui, dar Domnul a făcut să cadă asupra Lui nelegiuirea noastră a tuturor. Schimbul de la cruce. Nelegiuirea noastră a căzut asupra lui Iisus. Glorie Domnului! Acum, nelegiuirea noastră, cineva zice, a căzut pedeapsa, păcatul nostru a căzut asupra Lui. Dar cuvântul nelegiuire în limba ebraică, avon, înseamnă nelegiuire, înseamnă fără de lege, vinovat de fără de lege, dar înseamnă și consecința sau pedeapsa fără de lege. Deci nelegiuirea a căzut asupra Lui, fără de lege a căzut asupra Lui, dar consecința fără de legii a căzut asupra Lui. El a făcut să cadă asupra Lui consecința nelegiuirii noastre. Nu doar nelegiuirea, ci și consecința, pentru că sunt unii care încă așteaptă și am avut recent un caz când un om bolnav a zis, plătesc pentru păcatele mele înainte să moară de cancer. Plătesc pentru că el a crezut că așa plătește el. Când crezi în jertfa lui Hristos până la capăt, te duce până la capăt. Glorie Lui! Nu numai răzvrătirea noastră, ci și pedeapsa pentru răzvrătirea noastră a căzut asupra Lui și El a luat-o asupra Lui la cruce. De ce? Ca noi să fim liberi. Pentru că a fost un schimb la cruce. Glorie Lui! De exemplu, în Genesa 4:13. În Genesa 4:13, după ce Cain l-a ucis pe Abel, Cain a zis Domnului, pedeapsa mea este același avon. Pedeapsa mea este prea mare ca să o pot suferi. Deci urmarea păcatului meu, fără de legii mele, este prea mare, avon. Deci asta, pentru noi care suntem în Hristos, răscumpărați prin sângele Lui, pedeapsa
este asupra lui. Este pedeapsa asta care e prea mare, zicea Cain. Câți n-am avea și noi pedepse prea mari, dar a căzut asupra lui. Aleluia! În plângerile lui Ieremia 4:22, fiica Sionului, nelegiuirea ți este ispășită, pedeapsa, tot Avon, pedeapsa pentru nelegiuire ți este ispășită. El nu te va mai trimite în robie. Aleluia! Isaia 40:2. Isaia 40:2 spune, vorbiți bine Ierusalimului și strigați că robia lui s-a sfârșit, că nelegiuirea lui este ispășită, căci a primit din mâna Domnului de 2 ori cât toate păcatele lui. Un glas strigă, pregătiți în pustie calea Domnului, netăziți în locurile uscate un drum pentru Dumnezeul nostru. Citesc în continuare să vedem că despre Iisus vorbește. Orice vale să fie înălțată, orice munte și orice deal să fie plecate, coastele se prefacă în câmpii și strâmtorile în vâlcele. Atunci se va descoperi slava Domnului și în clipa aceea orice făptură o va vedea, căci gura Domnului a vorbit. Glorie Domnului! Deci vorbiți bine Ierusalimului, căci nelegiuirea lui este ispășită. Vorbiți de bine oricărui om, că nelegiuirea lui este ispășită. Păcatul tău a fost plătit. Oricare ești aici, păcatul tău a fost plătit. De ce merg oamenii în iad? Știți? Pentru că au păcătuit? Nu, pentru că refuză plata păcatului oferită de Hristos. Păcatul tuturor este plătit deja de Hristos. Cine respinge plata făcută de Iisus, acela va merge în iad. Simplu. Nu pentru păcat, că toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Glorie Domnului! Iisus a purtat păcatele și toate consecințele acestor păcate, astfel încât ele să nu se mai poată întoarce asupra noastră. De aceea am zis, am fost pedepsiți. Hristos a fost pedepsit, ca noi să fim iertați. Hristos a fost rănit, ca noi să fim vindecați. Schimbul de la cruce. Iisus a murit ca noi să avem viața Lui. Iisus a murit moartea noastră ca noi să primim viața Lui. Amin. Pentru că Ezechiel 18:4 spune, sufletul care va păcătui, acela va muri. Iacov 1:15, păcatul odată înfăptuit aduce moartea. Evrei 2, cu versetul 9. Dar acela care a fost făcut pentru puțină vreme mai pe jos decât îngerii, adică pe Iisus, îl vedem încununat cu slavă și cu cinste din pricina morții pe care a suferit-o, pentru ca prin harul lui Dumnezeu el să guste moartea pentru toți. Fiindcă, Romani 6:23 apoi, fiindcă plata păcatului este moartea, dar darul fără plată al lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos, Domnul nostru. Aleluia! Deci Iisus a murit moartea noastră, moartea care noi trebuia să murim. A murit Iisus, ca noi să primim viața Lui, să trăim viața lui Iisus, o viață din abundență, Ioan 10:10. Glorie Lui! A fost păcătos, a fost făcut păcătos Iisus cu păcatul nostru, ca noi să primim neprihănirea Lui. Aleluia! Cine știe un exemplu? 2 Corinteni 5:21. V-am și lăsat să ziceți. 2 Corinteni 5:21. Pe cel ce n-a cunoscut niciun păcat, el l-a făcut păcat pentru noi. Schimbul de la cruce. N-a făcut niciun păcat, n-a cunoscut niciun păcat, dar l-a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu prin el. O neprihănire care nu a cunoscut păcatul. Pentru că el n-a cunoscut păcat. A fost făcut păcat pentru noi. Deci noi primim o neprihănire care n-a cunoscut păcatul. Glorie Lui! Aleluia! Și Romani 3:21. Dar acum s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu, fără lege, despre ea mărturisesc legea și prorocii, și anume neprihănirea dată de Dumnezeu, care vine cum? Prin faptele noastre bune. Poate un om bun să ajungă în cer?
eu sunt bun, eu n-am făcut nu știu ce păcate. Un om, vecinul meu e bun, n-am ce să-i spun lui de Dumnezeu și de Hristos, că el e un om bun. Merge în cer sau nu merge în cer? Cum se merge în cer? Capeți neprihănirea dată de Dumnezeu care vine prin credința în Iisus Hristos pentru toți și peste toți cei ce cred în El. Nu că ești bun, că ești rău. Doar prin credința în Iisus Hristos. Nu este nicio deosebire. Căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Deci toți. Și eu și tu, toți am fost lipsiți de slava lui Dumnezeu. Dar suntem, versetul 24, suntem socotiți neprihăniți, fără plată, prin harul Său, prin răscumpărarea care este în Iisus Hristos. Așa că acum eu nu mai sunt un păcătos lipsit de slava lui Dumnezeu, ci nu cunosc păcatul, am neprihănirea lui Hristos. Glorie Domnului! A fost un schimb la cruce. Și asta e, oricât ar vrea oamenii să și auzi, că mai caută alte căi de mijloc. Nu. O singură cale este Hristos. Credința în Iisus Hristos. Crezi în El, primești neprihănire. Ce înseamnă neprihănire? V-am zis și altă dată. Stai drept înainte lui Dumnezeu. Aleluia! Schimbul de la cruce. Iisus a îndurat. Acum una care asta nu le place unora. Iisus a îndurat sărăcia noastră pentru ca noi să avem parte de belșugul Lui. Acum, de ce zic că e la cruce, schimbul de la cruce? Pentru că altă dată am explicat și am zis, Iisus n-a fost un boschetar fără casă, mergând din casă în casă și dormind pe unde a putut. Nu, erezie. Hristos a fost sărac și noi trebuie să fim săraci. De unde știi? Așa mi-a spus mama, tata, bunicul meu, străbunicul meu, am avut un călugăr la nu știu ce mănăstire, am văzut eu că am citit. Nu te face mai bun sau nu te apropie de Dumnezeu mai mult. Dacă ești sărac, ești mai sfânt. Nu-i biblic. Dar dacă totuși sunt unii care zic și au argumentele astea că nu, Iisus a fost sărac și noi trebuie să fim săraci, atunci la cruce a fost și acest schimb. 2 Corinteni 8:9. Căci cunoașteți harul Domnului nostru Iisus Hristos. El măcar că era bogat, s-a făcut sărac pentru voi, pentru ca prin sărăcia Lui voi să vă îmbogățiți. Din ce traducere am citit? Ceva nou acum, a ieșit din tipar. Aleluia! Și inversăm și zicem 2 Corinteni 9:8 acum. Și Dumnezeu poate să vă umple de orice har, pentru că având totdeauna în toate lucrurile din destul să prisosiți în orice faptă bună. Și apoi Iisus le-a mai zis ucenicilor când i-a trimis și le-a zis Luca 22:35. Când v-am trimis fără pungă, Luca 22:35. Când v-am trimis fără pungă, fără traistă, fără încălțăminte, ați dus lipsă de ceva. Câteodată ne-au mai lipsit ceva. Câte un pantof, câte ceva. V-a lipsit ceva? Ați dus lipsă de ceva? Avem puncte între pe aici? De nimic, au răspuns ei. Nu-i destul. Cineva zice, ce le-ai dus și le-ai combinat și le-ai găsit tu soluții. Moise, în Deuteronom 28, vedem acolo definiția sărăciei. Și Moise enunță binecuvântările în capitolul 28 și ajungem la blesteme. Și apoi în capitolul 48, 47 chiar, pentru că în mijlocul belșugului tuturor lucrurilor n-ai slujit Domnului Dumnezeului tău cu bucurie și cu dragă inimă. Vei sluji în mijlocul foametei, setei, goliciunii și lipsei de toate, vrăjmașilor tăi pe care va trimite Domnul împotriva ta. Definiția sărăciei. Foame, sete, goliciune, lipsă de toate. Aleluia! A fost un schimb la cruce. Când Iisus a ajuns la cruce, deja nu mâncase probabil de vreo 24 de ore.
Unii, dacă zicem hai să postim până la ora 6, zic mă iau amețelile. Deci a fost cel puțin 24 de ore de când Iisus n-a mâncat. Foame, sete, goliciune, lipsă de toate. Sete, Ioan 19:28. După aceea Iisus, care știa că acum totul s-a sfârșit, ca să împlinească Scriptura, a zis: mi-e sete. I-a fost sete lui Iisus. Este la definiția sărăciei, este. Dezbrăcat, pentru că zice goliciune, Moise. Matei 27:35. După ce l-au răstignit, i-au împărțit hainele între ei, trăgând la sorți, pentru ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul care zice: și-au împărțit hainele mele între ei și pentru cămașa mea au tras la sorți. A fost dezbrăcat. S-a făcut sărac. După definiția legii. S-a făcut. Lipsă de toate. Deci soldații au luat hainele și ca să fie lipsit de toate în aceste, chiar în moartea lui și după moartea lui, a fost îmbrăcat cu o haină împrumutată, a fost îngropat într-un mormânt împrumutat. Luca 23:50. Pentru că este un schimb la cruce, despre asta vorbim. Luca 23:50. Era un sfetnic al soborului numit Iosif, un om bun și evlavios, care nu luase parte la sfatul și hotărârea celorlalți. El era din Arimatea, o cetate a iudeilor, și aștepta și el împărăția lui Dumnezeu. Deci l-aștepta pe Mesia și el. Omul acesta s-a dus la Pilat și a cerut trupul lui Iisus, l-a dat jos de pe cruce, l-a înfășurat într-o pânză de in și l-a pus într-un mormânt nou săpat în piatră, în care nu mai fusese pus nimeni. Deci la cruce am găsit toate cele 4 elemente descrise de Moise, în blestem și în definiția sărăciei. Foame, sete, goliciună, lipsă de toate. Hristos le-a îndeplinit la cruce. Glorie Lui. Ca să confirme cuvântul. El, măcar că era bogat, s-a făcut sărac pentru ca prin sărăcia Lui voi să vă îmbogățiți. Glorie Lui. Nu înseamnă că trebuie să fii bogat și dacă nu ești bogat, nu mergi în cer. Pur și simplu poți să fii bogat și nu trebuie să te simți vinovat. Pentru unii e o problemă. Alții, dacă ajung la bani, se lasă de pocăință. De ce? Crede că nu e compatibil averea cu Dumnezeu. Când Dumnezeu este un Dumnezeu al bogăților și al belșugului. Am venit ca oile mele să aibă viață și să o aibă din belșug. Aleluia! Hristos a fost respins ca noi să fim acceptați. Și unii experimentează respingere astăzi, dar la cruce Hristos a rezolvat și problema asta. A fost respins ca noi să fim acceptați. Matei 27, dacă citiți de la 46 la 50, Iisus a strigat: Eli, Eli, lama sabachthani, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? A fost respins, s-a simțit respins pentru ca noi să fim acceptați. Isaia 54:6, să citim și din profetul Isaia. Căci Domnul te cheamă înapoi ca pe o femeie părăsită și cu inima întristată, ca pe o nevastă din tinerețe, care a fost izgonită, zice Dumnezeul tău. Nu mai ești respins. Aleluia! A luat blestemul ca noi să primim binecuvântarea. Galateni, capitolul 3, aici știm mai bine și am putea să vorbim cel mai mult. Hristos a luat blestemul pentru că este scris: blestemat este oricine este atârnat pe lemn. Pentru ca binecuvântarea vestită lui Avram să vină peste neamuri. Galateni 3:14. A luat blestemul nostru ca noi să fim binecuvântați. Aleluia! Și ne oprim aici. Iisus a luat rușinea noastră pentru ca noi să avem parte de slava Lui. Și citim doar Evrei 12:2.
Iisus a luat rușinea noastră, a disprețuit rușinea, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șade la dreapta scaunului domnia lui Dumnezeu. Deci să ne uităm la El, la căpetenia și desăvârșirea, la începutul și sfârșitul credinței noastre, la autorul și desăvârșitorul credinței noastre. Deci a fost un schimb la cruce. Oricât de mult ignoră oamenii și trăiesc în ignoranță, este doar ignoranță, nu este altceva. Pentru că Iisus a făcut această jertfă perfectă. Anul trecut m-am uitat în notițe și v-am vorbit despre jertfa supremă în Vinerea Mare. A fost o jertfă perfectă, completă, în orice aspect. Aleluia! Cum beneficiezi de toate astea? Simplu. Am citit din Romani 3. Prin credință vii la Iisus. Vii la Iisus și prin credință obții toate aceste lucruri pe care le-am enunțat aici. Și nu este altă cale. Nu poți altcumva. Așa a lăsat Dumnezeu. De ce a trebuit să moară Iisus? De ce sânge? Altă dată. De fapt, poate menționăm și acum. De ce sânge? Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu drept, un Dumnezeu sfânt și păcatul nu poate sta în prezența lui Dumnezeu. Noi eram lipsiți de slava lui Dumnezeu, păcătoși. Toți am păcătuit lipsiți de slava lui Dumnezeu. Ca cineva să poată plăti păcatul ăsta, cineva trebuia să-l plătească și nu era cine să-l plătească, nimeni perfect. De asta Dumnezeu a zis, jertfiți în fiecare an animale și sângele animalelor va acoperi păcatul vostru și astfel nu veți muri. Dar ca să fim scăpați de toate aceste legi, pe care dacă le citiți unii ne pierdem în ele, ca să fim scăpați, asta nu înseamnă că le ignorăm acum cineva, ca să fim scăpați de aceste jertfe anuale, a murit Hristos și zice, dacă citim în Evrei 10, odată pentru totdeauna, El a făcut această ispășire. A făcut odată pentru totdeauna. Aleluia! Cine ești? Pentru că port marca lui Hristos.